Ne asigurăm că siliconul s-a răcit perfect. Eu între timp mi-am adus lângă mine ustensilele și tot ce am nevoie ca să pictez fluturii, pentru că o să arăt și acest detaliu. Și voi picta cu cerneală ink și cu alcool. Și am aici o pensulă cu păr scurt. Am o nuanță de poppy. Este cerneala de la Pentru, se găsește în orice magazin online pentru pictură. Am aici niște alcool izopropilic și o să așez fluturele într-o țeavă de texal. Și cu pensula încep să trasez conturul fluturelui, dar și al aripilor, pentru că vreau să scot în evidență forma lui. Este foarte important să nu revenim în același loc cu pensula de multe ori, deoarece cerneala ink este exact ca și o cariocă. Cu cât treci de mai multe ori prin același loc, cu atât vei intensifica culoarea. Așadar, liniile prin care trasezi culoarea trebuie să fie uniforme și cât mai neîntrerupte. Acum eu te provoc să îți pui la treabă creativitatea și să pictezi propria ta variantă de fluture. Important este să folosești cerneală ink. Iar după ce ai finalizat fluturele, te aștept cu drag să atașezi fotografii în comentarii, iar dacă ai ratat cumva videoul în care îți arăt cum să construiești fluturele, te invit pe pagină și la postări pinuite găsești prima și a doua parte a acestui tutorial. Spor la treabă și succes! Something I had to earn, but it's water in the morning and letting my body learn. This clean skin, soft light, this rest that shows in my eyes. This is how I hold my shoulders when I stop living rushed. I don't chase it, I make space for it. I come back to myself. Not loud, but you can feel it. That's so